Aici este prima mea încercare de a face miceliu. Am sterilizat aceste borcane cu filtru și o să pun miceliu din siringă. Siringele le-am cumpărat de la șormăreala. De acolo am și învățat să fac chestiile astea. Ideea e că din acest miceliu o să-mi însămânțez singur pe grâu și din grâu o să-mi pun pe arbori sau în saci, cu rumeguri sau cu paie, depinde de ciupercă. Scot siringa sigilată. Îi ard vârful pentru a nu avea bacterii sau alte sporuri de ciuperci. Sprayez un pic cu Mona și inoculez în acel borcan care în borcan este miere cu apă, sterilizată. Și acum, dacă tot am siringă, am zis să pun și în acel borcan cu grâu sterilizat și el, în acea cuctă care ați văzut-o mai devreme. Ideea e că comentez pe clipurile astea ca la un meci de fotbal. Că am văzut că vă place să comentezi, așa că am început să vă zic ce fac. Și uite așa pun niște miceliu în grâu. Pun eticheta ca să știu ce am făcut, că peste 2 zile nu mai știu ce e acolo. Pun eticheta și cu data și cu numele ciupercii. Și cam asta este. Aștept să văd ce se întâmplă. Rămâneți pe fir și urmăriți-mă ca să vedeți ce o să iasă. Vă mulțumesc!